astăzi vom încerca să vedem cum ar trebui să acționăm în caz de plan. Ce trebuie să facem ca asistent medical? Pentru asta să avem nevoie de doi voluntari, pe care unul să joace rolul asistentului și celălalt să joace rolul pacientului. Pacientul în scenariul nostru este de sex masculin, deci mă tem că nu avem prea mult de ales. Deci te ofer voluntar. Ok, mulțumim. Și acum vedem cine ar vrea să fie asistentul. Ok, mulțumim. Am să rog un pic domnul pacient să vii la mine, să-ți dau, să citești, să vezi ce ai de făcut. Să vezi te rog alături. Da? Citești acolo ce trebuie să faci tu ca pacient. Da? Da. Și aici ai tot ce trebuie să faci. Asistent, este descris cazul. Citești. Ai aici, uite, ai aici la posibilitatea să-ți notezi ce materiale trebuie să ai nevoie, pașii, pe scurt, cum ai 10 minute să-ți gândești intervenția, da? Poftiți! Sărătuna, doamna asistentă. Am căzut, și îmi curge foarte mult sânge de aici, în sensul că să mă jucam fotbal. Nu știu ce. Unde? Ai căzut pe terenul de sport aici? Da. Nu știu, cred că mă omoară mama acasă. Nu, nu poate și stai liniștit. Trebuie să mă duc înapoi la școală. Te duci mai de la școală, totul este la suprafață, nu, lasă-te, imediat o să rezolvăm. Te rog frumos, până îmi pregătesc un material, te rog frumos, stai o leacă întins, ca să nu te doare piciorul, da? Da. Nu, te rog frumos, din partea asta, da. Ai grijă. Încearcă să te întins acum partea asta. Încetișor. Nu pune mânuța acolo. Și o să reușiți să opriți acolo sângele? Reușim. Da. Spune-mi exact ce s-a întâmplat. Jucai fotbal, ai Da, ne jucam fotbal și mi-a pus un băiat pedică. S-a pus pedică? Și am căzut chiar în o parte și mi-a julit tot piciorul acolo, la genunchi. Am înțeles. Imediat. Și a curs foarte mult sânge. Și ai încercat să spui ceva deasupra, ai dat cu ceva, te-ai curățat singur ca să știu exact, vrei un calmant, te doare foarte tare? Nu. Doar să oprească sângerarea. Imediat, ai reușit să rezolvăm totul. Nu mă mai lasă să mă joc fotbal. Dar de ce nu te las? Dacă mă juresc așa tot timpul și nu se rupe piciorul. Nu o să rup nimic, dar este ceva superficial, este de suprafață. O să încercăm acum să curățăm tegumentul. Și o să o usture? Nu o să usture deloc. Da. Dar cu ce mă dați? Vă curăț un pic, jur împrejur, încet, nu te gândi, uite la mine, stai calm, relaxează-te, încetul, că nu-ți dau pe rană, își dau pur și simplu jur împrejur, ca să curățăm foarte bine, să nu-ți ducă microbii până la sânge, da? Încetul, că nu o să doară absolut deloc. Acum o să curățăm partea cu sângele. Stai liniștit că nu o să usture absolut deloc. Totul este la suprafață. Nu este nimic profund. Încet, uite, apăs încetișor, calm, da? E mai bine? Da. Încearcă să te relaxezi, stai liniștit. Nu este nimic grav, totul o să fie foarte bine. Și o să mai pot juca fotbal din nou? Ai să joci, imediat o să-ți treacă și ai să joci fotbal. Acum o să pansăm frumos rana, încetișor. Aplicăm o compresă ca să nu sângerezi pe bandaj, că nu o să bandajăm apuș. Da. Te rog frumos să fii atent, să nu te lovești, să nu mai cazi. Da, mă împins cineva acum. Te împingi, da, data viitoare, rogi și colegii să fie un pic mai atenți. Să nu te mai iei înainte, dacă te-au văzut așa mai inițial, să spui data viitoare să nu te mai iei așa înainte, să fie mai cald un pic, să nu fii mai așa agitați, da? Și pot să fac baie cu bandajul ăsta? Nu, să nu-ți uzi bandajul, încearcă să-l acoperi cu ceva. Dacă tu nu poți singur, el roagă părinții să te ajute. Da? Îi spui să te ajute. Dacă vezi că deasupra bandajului o să apară sânge sau o să-ți pară ție că este ceva în neregulă, o să pătrundă vreun lichid și ceva, te rog frumos să schimbi bandajul dacă poți singur, dacă nu, rogi părinții. Dacă nu, eu te aștept cu mare drag înapoi la cabinet pentru a rezolva situația. Și ca să-mi schimb bandajul trebuie să nu la farmacie ceva, nu? Da, să vorbești cu părinții. Dar am să-i sun și eu, imediat după ce te consult, după ce termin aici de bandajat, am să vorbesc cu părinții tăi, frumos.
și am să-i sun și am să sun și doctorul ca să știi despre ce este vorba. Da. Și aș trebuiască să mergi să faci un vaccin antitetanus frumos ca să nu... Eu nu fac injecții. Nu faci injecții, dar de ce ți-e frică? Da. Stai liniștit că acolo este o tutuit și o asistent foarte drăguță și nici n-ai să simți absolut nimic. O să fie o pișcătură mică de ardină. În rest, nu este nimic grav. Și am să anunț și eu frumos părinții, dar ce-am uitat, spune-mi te rog frumos cum te cheamă ca să-ți notez în fișă. Ionel Petru. Da, am găsit-o. Din ce clasă ești? Clasa a 7-a. Da, e imediat am găsit. Eu am să comunic medicului de la cabinet, Da. am să vorbesc și cu părinții tăi și am să-i anunț exact ce s-a întâmplat și despre ce este vorba. Și ai să vezi că o să treacă foarte, foarte, foarte repede totul. O să fie tot foarte bine. Ei să-ți revii în secunda a doua, ai să fii și la fotbal și la tot ce vrei. Și puteți da o scutire pentru ore? Am să vă dau și o scutire, am să vorbesc și cu dirigentele tău. Da. Da, personal, am să vorbesc și o să fie să rezolvi și cu absențele și cu tot. Vedem cum s-au desfășurat lucrurile, așa ca din exterior e mai simplu. Vreau să încercăm cumva să conversăm un pic despre ce s-a întâmplat acolo și cum a fost în rolul care le-ați avut de îndeplinit. O prima întrebare ar fi cam cum să-i zicem Ionel a uitat de pe listă. Îl cheamă Alexandru, dar nu contează prea mult. M-am simțit bine, adică m-am bucurat că am putut să-l ajut, că am putut să-i vin în ajutor, că am putut să-l tratez cum oarecum, să-l ajut să simtă mai bine, să nu mai fie așa stresat, să nu mai simtă durere, să nu mai... Mă bucur că am putut să ajut. Chiar mă bucur foarte mult că am putut Ce ne poți spune despre el? După interacțiunea pe care a avut? După interacțiune, da. L-am simțit un pic reticent la... Nu despre el ca și... Ca pacient, nu? Sau ca atitudine. Ok, le simțim reticent ca pacient, dar ce ne poți spune medical? Medical? Câte informații ai obținut de la el? Câte am obținut la el? Cum s-a lovit, unde s-a lovit, Așa. date exact despre ce s-a întâmplat, că îl doare. A simțit o stărire la un moment dat când îl curățam, deci chiar îl dorea. Te îngrijorează ceva în legătură cu felul în care ai gestionat cazul? E ceva ce crezi că ți-a scăpat sau apropo de ce am conversat noi? Da, trebuia să mă prezint la început un pic, ca să știe exact despre ce este vorba. În afara faptului că e important să știe care e rolul tău acolo, care mai este importanța prezentării tale și a întreba cum îl cheamă. Dar ce ar mai ajuta? În primul rând este bine să știu exact despre ce este vorba, cu cine vorbim unul cu altul, eu să știu cine este el, este elev, ce este, poate este venit din altă parte, poate n-am de unde să știu exact. El trebuie să știe la rândul lui ce rol port eu dacă sunt asistentă, dacă sunt doctor, că poate privește lucruri. Și în afară de rolurile astea sociale, de ce ar mai fi? Noi, ca om, e bine să știm anumite detalii despre cel cu care conversăm. Creați o altfel de legătură? Da, cred că este mult mai unită, mai puternic, să spun așa. Altfel vorbești da, care cât de cât îl cunoști. Care cât de cât îl cunoști, alții care nu știi nimic despre el, absolut nimic. Ca semne și simptome, ce ai observat la pacientul tău? Sângerare. La Ionel. La Ionel. Sângerare, în primul rând, era puternică. Da. Durerea. Ce anume ai făcut concret? I-am spus să se așeze, să stea relaxat, să nu stea încolat ca să pot să mă uit mai bine la picior, să văd exact despre ce este vorba. I-am curățat tegumentul, apoi am curățat rana. I-am aplicat o compresă pentru a putea bandaja, i-am bandajat piciorul și l-am educat cât exact ce trebuie să facă. Ce trebuie să facă, să-și mențină ca să-și mențină locul foarte curat, să poate vindeca rana mult mai repede. Chiar aseptic, chiar ai pasa steril acolo, nu? Da. Între curat și da, să fie steril. Să fie steril, să păstreze plava sterilă și să nu lase să se contamineze, da? Da. Ce-ți trecea prin cap când îngrijeai de Ionel? Da, nu mă gândeam la altceva decât la el și la piciorul lui, chiar nu trecea nimic altceva prin cap, cum să-l fac să aibă încredere în mine. Vreau să aibă încredere în mine pentru a mă lăsa să-l ajut și asta mă interesa mai mult. Să simți nevoia asta să-l faci să aibă încredere?
am zis că fiind, oricum, la 14 ani este un copilaș, nu au ei prea mult experiență, ca să zic așa, și am zis că contează foarte mult ca persoana de lângă el care îl îngrijește să simtă oarecum înțelegere. Simți tu, Ionel, eforturile ei de a te face să ai încredere, cum a fost pentru tine, de fapt? Pentru mine, cu ce a ieșit în evidență asistenta medicală, e partea umană. Pe care ai reținut cum o cheamă? Sau nu ți-a zis, nu s-a prezentat? Nu mi-a plăcut. Am uitat. Care, când am intrat, am spus cu doamna Sen și Da. da. Așa. Mi-a plăcut cum era foarte într-un fel chiar duioasă. De la început, înainte să mă așez pe pat, încerca să-mi spună că lasă că te face bine sau că o să fie bine sau că îi se vezi că se rezolvă. S-a ocupat foarte mult de să mă calmeze pe mine, să mă liniștească. Cum ți-a fost așa în postura asta de pacient, care vede că asistentul face eforturi să te liniștească? Foarte bună postura de pacient cu un asistent medical care arată că îi pasă de ceea ce lucrează. Da, asta am simțit în primul rând. Și apoi am văzut că își făcea treaba și vorbea tot timpul. Deci nu stăteam acolo și nu știam ce face. Când pune aia și asta ți-a fost să mă gândesc. Da, faptul că nu treceau prin capul meu tot felul de prostii, că cine știe ce face mie acolo, îmi spunea, uite, acum fac asta, acum fac asta, acum fac asta și tot timpul între acești pași pe care îi făcea, îmi spunea că o să fie bine, să nu fac nicio griji, că o să mă refac, că totul va fi ok. Dacă ar fi să te gândești ce ai învățat tu ca viitor asistent din experiența asta cu pacient, ce ai luat cu tine cel mai de preț? Aș lua exact partea asta de relaționare. Da. Adică tehnicile le învață, dar cred că ea a adăugat un plus foarte mare partea asta personală. Și cred că asta aș face și eu. Dacă ai repetat scenariul? Dacă aș repeta scenariul, în mare parte cred că aș face același lucru. În mare parte, că tot m-aș apropia de pacient și cred că am reușit să-l aduc aproape de mine de asta. El, pare că da. Da, că oricum, pe partea cu tehnică tot timpul avem de învățat ceva nou. Tot timpul este în continuă învățare. Dar contează să fim oameni până la urmă. Că dacă și noi, tot ca viitori asistenți, tot oameni suntem, nu suntem, adică nu suntem cu nimic diferit față de și noi putem ajunge pacienți la rândul nostru. Și cred că asta contează cel mai mult. Partea de îmbunătățire a scenariului care ar fi partea de prezentare. La prezentare, adică... Asta ai face. Asta și diferit, da. Ok. Ce e cu tine din această experiență, în afara a ceea ce ai spus acum, partea umană importantă? Ce mai și aș lua din această experiență? Aș mai repeta o dată experiența. De mai multe ori. Chiar... De ce? Ce? Mai repeta? Pacienți diferiți, dacă se poate. Să văd fir diferit. Să îngrijesc cât mai multe persoane diferite, în diferite contexte, nu neapărat cu plagă sau... Adică înțeleg că genul ăsta de experiență practic te-ar ajuta. Da, chiar ne ajută ca viitor. Adică am încăpătat mai mult încredere în noi, în primul rând. Și mai mult încredere și siguranță. Cred că asta contează foarte mult. Ok. Mulțumim. Mulțumim și auditoriu, ia să vedem. Foarte mult limbajul și cum se adresează pacientului. Ca să îl calmeze, el fiind agitat și contează foarte mult chestia asta. Și răbdare, trebuie și răbdare, foarte multă răbdare, curaj. Ai văzut răbdare în anul? Da, foarte multă răbdare și a vorbit foarte mult și care contează. Liniștit, s-a văzut că pacientul se liniștea în timp ce ea vorbea. Deci, cred că dacă ar fi să te întreb ce e cu tine din experiența asta ar fi partea de comunicare și de... Cum a zis și Diana, și eu tot la fel aș lua Raluca. Tot partea de comunicare aș lua-o. Consider că acest exercițiu este foarte util pentru noi și pentru experiența noastră. Din punctul meu de vedere, ambii s-au descurcat foarte bine, în special Andreea. A făcut față situației. A fost cea evaluată. Exact.
a făcut față situației cu brio, pe lângă faptul că nu s-a prezentat, dar elevul deja știa că dumneavoastră este asistenta, nu cred că a greșit și cu nimic. Nu a folosit un limbaj prea împopoțonat, oarecum, pentru un copil de 14 ani. A folosit un limbaj pentru vârsta lui. Asta la ce a ajutat, practic? La comunicare și la încrederea pacientului. Și la înțelegere. Și la exact, exact. Ok. Eu mă numesc Diana Diana? și un pacient care are 14 ani. Poate că până acum eu nu conștientizam că trebuie folosit un alt fel de limbaj, dar modul în care a vorbit Andrei acum a accentuat limbajul, tonul, totul mi-a dat mult de gândit și vreau să învăț cât mai multe. Și asta mă ajută. E tine aspectul ăsta de a te adresa diferit. Da. Ce e cu tine? Apropierea zvedească și modul în care i-a explicat fiecare pas, fiecare... Asta consider că e important. Este foarte important și pe înțelesul lui și... Bun, dragilor. Mulțumiri pentru participare, pentru reflexii și ne revedem.